Astăzi, Alarma Pro FM a venit aici, Sara și cu Nicolae, să vedem și noi cum arată cea mai mare investiție făcută de primăria bucureșteană în ultimii ani, pasajul Basarab, un pasaj care a costat vreo 200 de milioane de euro. De 2 ori mai mult decât a zis inițial. Nu contează, important e că e frumos, mă, dai dracu de bani, mă, ne fac pe noi 200 de milioane de euro. Nu, tată! Tocmai de-aia am venit să vedem dacă e chiar ca în Occident. Unul dintre ascultătorii noștri ne scria astăzi: băi, am fost chiar azi pe pasaj și arată ca în LA, Los Angeles, tată. Și că e cel mai lat pod din Europa. 42 de metri, o să-l traversăm astăzi cu limuzina asta care are 10 metri pe lat. 42 de metri. Luăm ascultătorii Pro FM care vin aici la punctul de întâlnire și le facem o scurtă plimbare să le prezentăm cea mai nouă frumusețe a Bucureștiului și, mă rog, monumentul care de acum va deveni emblematic pentru capitala României. Să vedem cum merge treaba și ce vor zice ascultătorii noștri despre plimbarea pe pasajul Basarab. Deci nu sunteți din București. Practic, ca și mine și Sara din provincie și ne mirăm de minunăția asta pe care a construit-o Oprescu aici, la New York, nu? Uite o fabrică românească în care, bineînțeles, că nimeni nu lucrează. Ia uite, trecem peste Dâmbovița. E piscina, mă. Peste piscina Sena. pasajului, că de-aia a costat atâta. Îi avem acum pe Cristi și pe Victor lângă noi. Sunt pentru prima oară pe pasajul Basarab și pentru prima oară cu limuzina. Și Cristi, cel puțin, probabil și Victor, este ascultător înrăit de Pro FM. Zic bine? Declarat, da. Da. Și tu, ascultători înrăiți declarați de Pro FM. Uite ce noroc au avut și ce noroc am avut și noi, că am luat niște oameni de acasă. Vă anunț că am intrat pe pasaj. Am mai găsit 3 mușterii pe care să-i plimbăm pe pasaj. Unul, tu ești Sorina. Da. Așa. Tu ești? Radu. Și tu? Silviu. Radu a mai fost și că pe pasaj, dar ilegal, cu scuterul. E cam o mare diferență de la scuter la limuzină, nu, Radule? E o diferență foarte mare. Da. Și Radu, uite că a venit și pregătit. Iată ce am aici. Avem 2 puni jos și încă una aici, pline cu friptane. El a văzut că e atât de lungă limuzina noastră, taxiul, încât s-a gândit să facem și un grătar aici, să ne dăm semnale cu fum dintr-o parte în alta ca să ne putem vedea. Atât este de lungă. Cum e pasajul? Cum e, Sorina? E frumos. Adică e altă senzație când ești pe pasaj decât pe jos. E mișto acum, nu? Acum, da. Față de Da, 34. uite. Transforming the tunes. We need your support. If you got the breath back, it's the first page of the second chapter. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you back for the rhythm attack, get down in full effect. I want you back for the rhythm attack, coming down on the floor like a maniac. I want you check, so clean up the dish. By the way, how much is the fish? How much is the fish? Resurrection!